La Bâlți a fost deschisă prima tabără de educație financiară pentru tinerii care își doresc să afle mai multe despre cum să-și gestioneze eficient resursele, dar și să cunoască principiile esențiale ale economiei și ale mediului financiar. Timp de 3 zile, participanții discută cu experți despre cum se câștigă și se cheltuie banii. În cadrul taberei noastre aplicăm o metodă unică în Republica Moldova, Edutainment, care presupune învățare prin joc, prin simulare diverse activități. Noțiunile de bază țin de buget, țin de divizarea veniturilor, pe tipuri de venit, divizarea cheltuielilor. Este foarte important să atragem atenția și perspectivei investițiilor, pentru că ei sunt foarte atrași și ademeniți de dorința de a câștiga cât mai mulți bani, dar trebuie să cunoască că orice investiție implică un grad de risc. Scopul acestei tabere este de a dezvolta tinerilor abilități de planificare financiară și luarea deciziilor economice corecte. De fapt, statisticile arată că noi suntem pe locul 117 în topul mondial, deci avem doar 27% din populație cu nivel de alfabetizare financiară suficientă. Avem și tineri care sunt foarte informați și inițiați deja, dar și tineri care, din păcate, încă nu au acces la informații. Deci, respectiv, considerăm că, da, statisticile sunt veridice. În cadrul proiectului, participanții vor beneficia și de o vizită la Muzeul Băncii Naționale a Moldovei, centrul de formare a OTP Bank, participând astfel la sesiuni informative și alte activități interactive. Eu aș vrea foarte mult ca tinerii, cel puțin, să înțeleagă importanța banilor, să înțeleagă cum creează o bancă, cel puțin de bază, să știe că există instrumentul creditare, pentru că este foarte important pentru afaceri. Și să discutăm de asta mai mult. Vreau să spun că interesul a fost enorm. Dacă am planificat 20 de locuri pentru tabără, s-au înscris 160 de persoane. Elevii au aflat mai multe despre ce înseamnă o gestionare corectă a banilor, economii, investiții și alte concepte financiare cheie. Eu consider important pentru că fiecare om trebuie să fie responsabil de banii săi și trebuie să fie pregătit pentru orice risc care este. A fost foarte multă informație care trebuie încă procesată și corect pusă pe poliță în cap. Cum corect să administrăm, care sunt principiile de administrare a banilor în familie. În viitor chiar aș vrea să deschid de propria afacere, adică să știu să-mi gestionez în primul rând banii. Sincer, după zi de training, am rămas foarte entuziasmată de tot ce s-a întâmplat, a fost foarte multe acțiuni și emoții. Cel mai mult cred că m-a impresionat regula 72 despre planificarea banilor, cum corect se gestionăm. Organizarea taberei a fost posibilă grație proiectului Bani la Feminin cu susținerea UN Women și sprijinul financiar al guvernului Japoniei.